Așa, cred că ai apăsat. Bă, taică. Era Ion. Ion era mort, bă, mort după Măriuca. Măriuca, o fată durdulie. Aoleu. Și s-a dus la tata Maria, și i-a spus așa: Tată Mario, mă spânzur, să mă arză focul. Tată Mario, mă spânzur. Ce vrei, mă? Tată Mario! Zice, dați dracu, mă! mort după dorul Măriuca. Aoleu. Lasă, Ionica, maică, că te dreg eu. La fântână, la poartă acolo, pac! La fântână, Măriuca îmi pute scurtă durdurie la chișoare, așa. Tata Maria, când a văzut-o, fără chilotei pe ea: Tată Mario! Marițo, nu te mai mări. Da ce, Tată Mario? Ai chis-o într-o parte. Și ce trebuie să fac? Vii de seară la mine cu o sticlă de ulei. Tu nu mai faci o știi, mă? O sită de nuci și un sac de ulei. Și începe. Se duce Ion seara după cultură, pac, stă acolo la babă și începe. Zorna, nucili, sună, ghizda s-adună. Zorna, nucili, sună, ghizda s-adună. Pac, o ia aia la spate și începe. Băi, tăicuță, ia zi, Măriucă, cum a fost? Cum să fie, țațo Mario? Țațo Mario, cum să fie? Când ai băgat păcălețul, m-a durut. Dar când ai durnat uleiul, îmi venea să mănânc și fânul.